Succes după succes înregistrat de secția de oină din cadrul Clubului Sportiv Municipal Râmnicu Sărat. Echipa de senioare a devenit vicecampioană națională în cadrul Campionatului Național de Oină, care s-a desfășurat la sfârșitul săptămânii trecute. De asemenea, la Cupa României și la Campionatul Național pe iarbă, fetele antrenate de profesorul Cosmin Bălan au câștigat medaliile de bronz. Ultimul succes pe care l-au înregistrat la competiția de senioare de fete, Oina, la campionatul național a fost cel de vicecampion național în locul 2, o țară, și medalia de argint, și la Cupa României și campionatul național pe iarbă, medaliile de bronz la ambele categorii. Antrenorii de la CSM Râmnicu Sărat, care au readus oina în atenția comunității locale, sunt mândri de rezultatele obținute și vor ca în următorii 5 ani secția de oină să devină principala pepinieră a jucătorilor de oină din România. Sunt mândru că am început acum câteva luni la CSM în cadrul CSM cu acest proiect oina. Sportul Național României și vreau să le mulțumesc atât băieților cât și fetelor că au reușit într-un timp foarte scurt, prin muncă, ambiție și multe antrenamente, performanțe din punctul de vedere uriașe. Pe parcursul lunii august, echipa de fete a secției de oină de la CSM Râmnicu Sărat va participa și la alte competiții naționale.